adunații Căpăceni, alta împărțeală. Cu mâncare, în toată regula. Să rămână! Vă fac și eu o poză, că îmi place obiceiul. Da, dar nu e vecina acasă. Nu e acasă. E vecina acasă. Ați fost întâi la biserică? Da. Pe și... sărbătoare mare, sărbătoare. Vreți să serviți ceva? Mulțumesc frumos. Vreți? Mai puțin. Păi dar lăsați pentru vecina, că avea mai multă nevoie. Mai am. Hai, lași ce doriți dumneavoastră aici. Wow, mâncare în toată regula, da. Doamne. O suc, apă sau ce aveți? E vin și țuică. E vin și țuică, nu merge. Vă aduc o gară de suc dacă vreți. Sau un pahar de apă, da, să rămână, ar fi bine. Am Pepsi și... Ce vreți dumneavoastră? De grefă. Ai rost ce vreți de aici. Mulțumesc frumos, de mâncare nu vreau, dar mi-e sete. Hai că vă aduc. Ce vreți? Un Pepsi sau o grefă? Grefii, da. Ce casă mare, ce frumoasă. Fierbinte să iei. Nu vrei? Nu, mulțumesc frumos. Chiar că vă faceți pomană cu asta, mulțumesc să fie bine. Dar nu vrei să iei ceva de mâncare? Păi nu, că la drum lung nu merge cu stomacul plin. Mergeți la Comana? Uh-huh. Da. Noi vara vindem la port nectarine, vindem fructe, avem în grădină naturale. Avem smeuri, avem mure. Wow, ce frumos. Da. Și toți le cunosc și când trec cu bicicletele, cu mașinile, toți opresc și iau. Păi să oprim și noi data viitoare. Avem zmeură și mure de face de în primăvară până de brumă, până de zăpadă. Și... Am luat de la Pitești, de la o fermă. Aha. Și sunt foarte bune, adică și face non-stop. De când? Ați face o pauză de 2 săptămâni toată vara. Încolo face... Și de când încep să iasă fructele? Păi cam prin mai, așa încep. Da. Noi o să ne tot plimbăm pe aici, o să oprim atunci. Păi multă lume mă cunoaște și ea și chiar dacă nu am la poartă, oprește și mi-a luat numărul de telefon. Și zice, în cutare zi trec, înculegeți atâta, un kil sau două pahare sau... Păi vreau și eu, numai de telefon. Da. Excelent. Da. Cum vă numiți? Familia Iordache. Pare bine, Iordache. Noi suntem Magda și Claudiu, da. Creoșteanu. Și mie îmi pare bine, să... Am și eu o fată căsătorită de 27 și am băiatul de 30. Dar el mai copilărește. Ce copii mari, să fiți sănătoasă și ei. Mulțumesc, la fel și dumneavoastră. Să vă fie curtea asta frumoasă și casa plină de nepoței. Mulțumesc. Ne ocupăm mai mult cu florile. Cu flori multe ne ocupăm. Dacă știi, tuberoză sau chiparoasă, aia care miroase frumos, dar nu poți stai cu un fir în casă. Da. Dar ne-a omorât că spărgem la ea de vreo săptămână, două și sunt cam toxice. Da, păi nu poți să dormi cu ele noaptea, cam nu? Toxice sunt și... ca și crinii. Da. Dar ce să facem, ce să ne ocupăm? Trebuie să muncim. Și le vindeți în București? Da. La Coșbuc. Dăm și de acasă. Acum am 4 solare de narcisă olandeză. Încep să-mi furesc. Avem și zarzavat vreo 2, că avem solare multe. Da. Și pe urmă punem flori. Păi nu vrea, dacă nu vrea să intre aici. Bună ziua! Bună ziua! Adică vine și ea zmeură. Păi soțul înainte, măi, soțul mă așteaptă. Lasă că dacă se întoarce cu soțul. Mă așteaptă acolo, s-a oprit. S-a oprit, da, păi vezi? Da. Vai, foarte bună a fost apa. Mi-e și rușine că v-am apa suc. Păi îmi dați numărul de telefon sau ceva? Acum? Că nu știu dacă sigur ne întoarcem fix pe același drum. Da, da. Vi-l dau. Dați-mi. Păi vi-l scriu sau? Da, să mi-l scrieți. Da, să mă duc să vă scriu pe ceva. Mulțumim frumos. Să trăiți, multă sănătate. Sănătate.